Bravo! Și cum îi cânti la mama la mușata rămână? La mușata mână, la șoptul din cal, tot mi-a cântat, faci-mi-a chimali. Odelelele o, mutu tantu vali, oselelele o, țudețul bâșali. Și hai vrăta mea? Ai vuta mea, mută ochii din padi și mut la stea, apite pițel. Ai vuta mea, mută ochii din padi și o mută la stea, să apă pițel. Hai Vuta mea, dă-mi-a-ta ta mână albă, voi fi cu mine, nu voia stichel. Bravo! Ia mai cântă tu lui mea cu Toarnă-te. Doană-te la vută, doană-te, doană-te, Aua! cunosc asi, Bravo! Sonia. cunosc asi. Mai îmi cânti ceva sau nu mai îmi cânti? Eu că a spus toate poezii.